Bună seara, doamnelor, domnilor, sunt Elena Guțu, urmăriți emisiunea Obiectiv Comun. Trăim într-un ritm alert de viață, iar acest lucru ne dă bătăi de cap. Liste lungi cu multe activități de făcut pe plan profesional, dar și personal, probleme financiare, situații neprevăzute, iar cele 24 de ore sunt insuficiente pentru a face față tuturor provocărilor. Această cursă contra cronometru nu poate dura la nesfârșit și devine un adevărat factor de stres. Despre factorii de stres, numit de specialiști și boala secolului 21 și dezvoltarea comportamentelor de management al acestui fenomen psihosocial, discutăm astăzi la Obiectiv Comun. Într-o lume agitată cu multe griji cotidiene, auzim în jurul nostru din ce în ce mai des cuvântul stres. Specialiștii spun că de multe ori oamenii simt, gândesc sau acționează altfel decât și-ar dori, pentru că nu știu cum să funcționeze în anumite situații de viață. Stările sunt confuze, acțiunile nu își găsesc finalitate, apar diferite gânduri, iar persoanele invocă tot mai des stresul, numit de specialiștii în psihologie boala secolului 21. Stresul este un mecanism adaptativ al persoanei, al omului, la factorii externi de mediu. Bine, factorii care cauzează acest stres pot fi și interni și externi. Interni, cum ar fi personalitatea, deci bolile, externi poate fi relațiile în mediu social, interpersonale, calamitățile naturale. Stresul are câteva faze. Deci prima fază este faza de alertă, unde corpul se pregătește să răspundă, faza de rezistență atunci când își mobilizează resursele și faza de epuizare. În stres, mintea omului poate acționa atât pozitiv cât și negativ. Ca stres pozitiv, unde este mobilizarea, rezolvarea de probleme, îl numim eu stres, și atunci când avem o disfuncționalitate în a hotărâ sau a remedia acest stres, avem stresul cel rău, cum îi spunem noi, negativ, sau distresul. În principiu, stresul este ceva absolut normal, partea instinctului de supraviețuire care apare atunci când organismul are nevoie să se adapteze la ceva nou. Psihologii susțin că stresul la intensități mici este chiar benefic, imobilizează pe oameni și îi ajută să-și rezolve problemele, dar stările stresante de lungă durată ar putea avea consecințe grave asupra sănătății. Multe maladii cardiovasculare caracteristice anterior pentru vârste mai avansate se întâlnesc tot mai des în populația mai tânără. Spun multe cercetări, aceste lucruri pot fi legate și cu câțiva factori foarte mari de risc. Asta este stresul sporit social și ca efect somatizarea lui modul de viață, preponderent sedentar, alimentație nesănătoasă. Deși stresul este o problemă reală a societății actuale, mulți oameni consideră acest subiect neimportant. Medicii spun că stresul necontrolat și netratat duce la depresie, anxietate, tulburări de personalitate, obezitate, boli cardiovasculare, aritmii cardiace și infarct miocardic sau atac cerebral. De aceea, găsirea unor metode eficiente de combatere a stresului este o chestiune vitală. Profilaxia este o alimentație corectă, deci practicarea sportului, deci evitarea factorilor de risc, tabacismul, stresul, cât noi ne-o strădui, clar că, dar mai bine de atenuat situațiile stresante sau de evitat ca să nu ajungem la probleme de felul ăsta. Ca funcționalitate poate fi în niște extreme, de la consecințe ușoare până la consecințe foarte vaste, chiar și până la toate simptomatica depresiei, deci apatie, gen da, lipsa speranței, tristețe, demoralizare, deci avem un continuum de la mic la mare. Dar cu siguranță, din punct de vedere funcționalității, stresul de lungă durată, mai ales dacă persoana mai utilizează metode de depășire disfuncționale, cum ar fi de exemplu alcoolul, drogurile, fuga, deci nu rezolvarea problemei, ci fuga din acest stres și incapacitatea de a-și asuma niște responsabilități de a le rezolva, sigur, asta îl duce într-o disfuncționalitate totală. Conform conceptului de reducere a riscurilor în caz de stres, primul pas este conștientizarea problemei. Ieșirea din labirintul unei vieți stresante se face prin dezvoltarea unor abilități de management al stresului. Stresul nu-l putem înlătura din viața noastră. Stresul va fi și a fost întotdeauna prezent, fiindcă dacă să luăm
o persoană sau două persoane diferite pot acționa foarte diferit la un factor de stres. De ce? Asta depinde de trăsăturile de personalitate, de anumiți factori, cum a reușit, ce a văzut, cum a văzut în rezolvarea acestor probleme în copilărie. Și, sigur, de acea gândire cu care omul este deprins sau de acei ochelari pe care noi îmbrăcăm în copilărie și vedem prin prisma lor lumea. Nu atât factorul de stres contează, cât contează foarte mult modul în care persoana se raportează la acest stres. Și aici avem niște erori de gândire care extrem de mult se... Studiile nouă ne arată foarte bine, foarte clar, că cu cât omul mai mult comite aceste erori de gândire, cu atât stresul disfuncțional sau distresul este mai sever și mai patologic. Managementul stresului necesită o integrare a terapiilor care ar permite corpului să se relaxeze și să se echilibreze din punct de vedere fizic, mental și emoțional. Pe măsură ce eliberează deșeurile emoționale și mentale, omul își recapătă vitalitatea și bucuria de a trăi. Printre remediile recomandate pentru combaterea stresului cotidian sunt sprijinul social și stilul de viață activ și sănătos. Noi toți avem nevoie de minimum o oră de zi, dar copiii încă mai mult, minimum o oră de zi de activitate fizică întreținută. Unii simt liber să miște, cu păreri de rău este mai puțin. Utilizarea pentru distracție a calculatorului, cercetătorii, inginerii spun că este 2 ore pe zi, nu mai mult distăruit, fiindcă ca să reușească să miște iarăși din nou. Alimentația trebuie să fie diversă, bazat pe produsele care cresc la noi, să fie în toată ziua fructe, legume, sunt niște lucruri foarte simple, dar ele adesea nici ele nu se respectă. Recomandarea mea este să facem niște intervenții la nivel de gândire și să gândim foarte rațional, dacă nu puteți, adresați-vă la un specialist în sănătate mentală și desigur ar fi foarte ok să deosebim, da, deci triada raționalității cumva este să fac de tot ce depinde de mine, tot ce eu minesc, să înțeleg ce nu pot face și să deosebesc una de alta. Și atunci cumva devii mult mai flexibil, mult mai pregătit ca să înfrunți aceste situații stresante. Un aspect foarte mare de pus în bunăstare emoțională, când în familie este un mediu foarte sănătos, prietenos, suportiv, copiii foarte des se bolnăvesc când nu este armonie între părinți, deci aș miza foarte mult, mai ales cei ce ne spun studiile despre importanța sănătății mentale, de a normaliza lucrurile și în familie și în, de acum despre programele școlare, am menționat că să fie școli care promovează sănătate. Lista recomandărilor psihologilor în caz de stres continuă cu dezvoltarea încrederii în propria persoană și acceptarea necondiționată. Am revenit în platou și am deosebită plăcere de a-i prezenta pe invitații din această seară. Este vorba despre domnul Ion Moldoveanu, profesor universitar, colaborator științific superior, Institutul de Neurologie și Neurochirurgie. Bună seara și bine ați venit la TVR Moldova. Doamna Zinaida Gribincea, psiholog, bună seara. Bună seara. Și Andrei Ciobanu, cercetător, companie de cercetări în marketing. Bună seara și bine ați venit. Bună seara. Dragi telespectatori, vă invităm și pe dumneavoastră să participați la discuția noastră. Ne găsiți pe pagina de Facebook TVR Moldova, acolo unde puteți să ne scrieți în comentarii, iar noi vom încerca să vă oferim un răspuns. Stimați invitați, pentru că vorbim despre stres, o realitate a omului contemporan, aș vrea să începem această discuție cu dumneavoastră, doamna Gribincea, să ne spuneți cât de justificată este expresia precum stresul este boala secolului 21, ca fenomen psihosocial. Consider că este destul de justificată pentru că trăim în așa timpuri în care stresul este prezent și în viața personală și în activitățile pe care le desfășurăm la serviciu, ba și mass media mai adaugă din anumite cauze generatoare de stres. Deci atunci când consumăm diferite informații cu impact negativ asupra psihicului. Ideea este că într-adevăr, stresul este boala secolului 21 pentru că este un factor generator de diferite afecțiuni, diferite boli, diferite afecțiuni psihosomatice care tot întineresc pe an ce trece, deci tot mai mulți tineri, avea dreptate doamna care a vorbit în reportajul anterior, tot mai mulți tineri sunt captivați, acaparați de stres și atunci noi într-adevăr putem să punem în discuție acest subiect de pe poziția profilaxiei, pentru că
Dacă vreo 20 de ani în urmă nu se discuta atât de mult la acest capitol, acum profilaxia acestui fenomen trebuie să fie în prim plan scoase. Domnul Moldoveanu, cum definim stresul ca din punct de vedere medical? Și este adevărat, Moldoveanu, cum definim stresul ca din punct de vedere medical? Și este adevărat ideea precum că totuși el ar fi geneza tuturor bolilor? Stresul a fost lansat de un savant celebru, Silie Hanselie, și de la început el a definit ca o reacție a organismului la anumiți factori nocivi. Bine, sunt clasificări diverse. Vreau să vă zic că s-a lucrat enorm de mult în această direcție. A apărut foarte multe nuanțe, dar în fond stresul este o necesitate practic vitală a omului, fiindcă stresul este un stimulant a vieții, a creației, a dragostei, etc. Deci o încordare anumită, deci crește nivelul de funcționalitate a organismului. Dar fiecare organism are anumită limită în funcție de genetică, dacă au traumatism în copilărie, etc. Anumite nuanțe legate cu atmosfera din familie, mai ales în primii ani de viață, ceea ce vorbesc eu acum, fiindcă eu, ca clinician, lucrând cu pacienții deja de mulți ani, de fiecare dată întreb pacienți când vin, noi avem un centru de cefalee și tulburări vegetative. Tulburările vegetative sunt provocate 90% de factorul psihologic. Și de fiecare dată când întreb pe pacienții, povestiți-mi, vă rog, care a fost atmosfera din familie când l-ați dumneavoastră copil, după naștere până la 7 ani? De regulă, toți spun că da, tot ok, părinții, și pe urmă eu sunt nevoit să fac așa un fel de, așa un mic truc, zic, uitați-vă, părinții, pentru că toți noi sunt oameni sfinți. Ei ne-au născut, etc., ne-au crescut, dar părinții sunt oameni vii în același timp. Pagina că ei sunt ideali, sunt sfinți, noi o întoarcem și acum începe o realitate. Da. Zic că, spuneți, vă rog, au fost, de exemplu, violență în familie? Da, a fost. Alți pacienți, încă nu ajung să mai adresez întrebări, încep să plângă. Aproximativ din, cam, eu am o statistică micuță, nu e foarte exactă, dar din cei care, cam o 3.000 de pacienți care vin, au o atmosferă de familie precară, foarte mulți au relații conflictoare, de hărțuire, foarte des ne conștientizează de victime. Eu nu mai vorbesc de aspectul în condiții de lucru, când, de exemplu, este un șef care este un pervers, narcis, perfect, un hărțuitor ideal, el e negativ, dar el foarte bun hărțuitor, și dacă noi toate elementele astea le constatăm, deja găsim practic, în mare măsură, sigur, că sunt multe nuanțe, cheia principală a diagnosticului. Eu vă arăt mai târziu niște teste extraordinare care au apărut acum cu o lansare noi cărți DSM-5, o carte care psihiatri din toată lumea și psihologii o numesc că Biblia psihologiei și psihiatrie. Și acolo a apărut un nou concept despre personalitate. Au apărut niște teste, un test excepțional de 220 de întrebări, se numește PID, Personality Inventory Disorder, deci un test care determină modificările de personalitate care el la rândul său pot fi un stres. Omul, de exemplu, dacă el are un borderline care e cel mai răspândit în tulburare de personalitate, el așa e construit că involuntar, inconștient, dar în permanență are fluctuații de dispoziție, are explozii emoționale, etc. Lucrul ăsta acum, cândva se considera eu a doua mea meserie, psihanaliză lacaniană. Și totdeauna, eu mi-am amintesc că am fost în frață, spun eu că nu luați în psihanaliză persoanele cu tulburări de personalitate. O să aveți mai probleme. Într-adevăr, vine un psihopat, el începe să-l agreseze pe psihoterapeut și sunt probleme. Și nu numai, dar și persoanele histrionice, paranoice, la fel histrionice sunt... Depinde dacă componenta agresivă e prezentă, dar histrionismul anume că e cel mai puțin, cum să spun, agresiv din toate. Așa este. Da, sigur că. Deci sunt multe aspecte medicale
Eu vorbesc azi despre aspecte medicale, acum am făcut doar o mică introducere. Această mică introducere confirmă încă o dată faptul că personalitatea noastră se naște în anii copilăriei, atunci când dobândim cele mai puternice competențe și abilități de a rezista, inclusiv în fața stresului. Domnul Ciobanu, dacă încercăm să conturăm un profil al omului contemporan, al unui conațional contemporan, care este afectat de stres, care ar fi acele motive ce îi afectează cel mai mult pe conaționalii noștri? Ok, că probabil pot spune că conaționalii afectați de stres pot fi toată populația țării, pentru că în ultimii ani este un subiect tot mai prezent și în același timp subestimat, pentru că sănătatea mentală cumva deși a devenit mai populară, totuși rămâne în umbră în unele arii. Da, oamenii au devenit mai ocupați, au apărut joburi noi, o varietate mare de joburi care nu neapărat este foarte clar așa cum era cândva, unde lucrurile stăteau foarte simplu, trebuie de lucrat pământul, dar acum deja mult lucru la calculator cu sarcini nu neapărat clare la începutul task-ului. Respectiv, viața a devenit mai complicată și devine pe an ce trece mai complicată, apare fenomenul de automatizare, unele industrii dispar, unele profesii dispar, sunt mii de oameni care trebuie să se reprofileze la un moment dat, chiar și tehnologiile care acum predomină au schimbat felul în care se comportă chiar și persoane care s-au născut și au trăit fără tehnologii și acum nu pot trăi în afara acestor. Pentru că, mă rog, nu prezint ca un lucru rău, dar este vorba de o transformare și o evoluție naturală care ne face pe noi să ne schimbăm, dar orice schimbare aduce în urma ei un mic o doză de stres. Cumva aceste automatisme se reflectă și în comportamentele pe care le au ulterior oamenii. Doamna Gribincea, revenind la aceste medii, la mediile în care viețuiește omul, care, mă refer la mediul social, mediul profesional, care mediu provoacă cele mai mult această stare de stres? În egală măsură consider că toate mediile pot fi generatoare de stres, dar depinde cum reacționăm noi. Deci s-ar putea ca doi oameni diferiți să aibă reacții diferite la aceiași factori stimulatori, atât în mediul casnic, cât și în activitatea profesională. Dar, în mare parte, tot ceea ce ne provoacă nou un disconfort este ceea la ce noi aspirăm, la ceea ce ne dorim să atingem, niște performanțe, de exemplu. Și atunci, dacă vorbim despre performanțele la locul de muncă, atunci când lucrurile merg în sens invers, evident că apare și starea de stres. În familie, la fel, dacă ne dorim să avem o familie, eu știu, unită, cu mulți copii și așa mai departe, și apar pe parcursul căsniciei sau parteneriatului în doi, apar niște probleme care distorsionează cumva percepția noastră despre felul firesc de a fi a familiei, evident că suntem stresați, sau conflictele care apar, sau toate neajunsurile, toată situația materială, toate acestea, iată, pot genera stres. În ceea ce privește stresul de la serviciu, acesta poate avea un impact destul de grav asupra personalității în diferite perioade de vârstă și indiferent de nivelul de pregătire pe care îl au angajații. Domnul Moldoveanu, care ar fi acele pericole pentru organism, pentru sănătate? Ce îl provoacă stresul? Deci, bine, pericolele sunt cunoscute, bolile stresului sunt deja bine studiate. Cea mai mare problemă este totuși de a înțelege cum factorul psihologic provoacă tulburări somatice. Așa numit somatizare, dumneavoastră, să pomenit. Deci, somatizarea este un factor foarte interesant, fiindcă la un anumit moment creierul, care este foarte tare stresat, adică psihicul și creierul împreună, reacționează într-un fel de protecție. Deci, protecția se constă în faptul că se transformă un fenomen în altul. Bine, sunt tulburări somatoforme, deci tulburări corporale care, de fapt, par a fi de natură organică, da? De exemplu, hepatită, pancreatită, colicistită, etc. Dar medicii constată că modificările sunt practic absente sau sunt minore, care nu pot explica clinica. Deci lucrul ăsta a fost studiat de marele celebrul
Sigmund Freud, care a inventat psihanaliza, a fondat-o, etc. Și el spunea că somatizarea sau fenomenele de conversie, așa numite, sunt un salt miraculos al psihicului în corporal. Deci mecanismele sunt foarte complicate și acum nu sunt clare, dar ce vreau să zic? Vreau să zic că stresul, adică una din problemele majore este depistarea situațiilor care sunt stresante și cel mai, cum să vă spun, înspăimântător este că o parte din victimele hărțuirii, de exemplu, da, manipulări agresive, asta e hărțuire. Deci, nu conștientizați lucrul ăsta. Deci, în 1998, Marie-France Hirigoyen, o franțuzoaică, specialist în studiul victimelor hărțuirii, a scris o carte, o carte foarte mică, se numește Hărțuire morală. Ea a inventat termenul ăsta, hărțuire morală, dar a luat un concept mai vechi despre așa numit narcisistul pervers. Narcisistul pervers nu înseamnă un bărbat sau o femeie, poate fi narcisist și o femeie, care, de exemplu, se iubește pe sine, care cere admirație, care totdeauna se impune, are anumite criterii, etc. Narcisistul, și nu pervers sexual, pervers moral. În ce sens? Că un narcisist pervers, de obicei bărbații ăștia sunt bine fizic, ei au niște trăsături neobișnuite, n-au empatie deloc, dar o emit foarte bine, n-au interes față de alte persoane, dar la fel joacă rolul foarte bine. Și perversiunea lor constă în faptul că au o plăcere enormă când, într-o modalitate foarte abilă, fără să-și iasă din ritmul lui, din starea emoțională, nu are explozii, nu i-s arițandră, cum se zice la lui, foarte calm, niște, dar încetișor, pas cu pas, poate să distrugă o persoană totalmente. Psihopații la fel acționează. Psihopații și... vizibili. Păi vizibili. Da, comportamentul da, ăsta e vizibil. Dacă, de exemplu, un psihopat a comunicat cu dusul jumătate de an, l-ați văzut că e psihopat. Dar narcisismul pierde niciodată. Este unul mai camuflat. Camuflat și foarte abil. Deci, a apărut o carte, în Franța sunt foarte, foarte multe cărți la tema asta, și a apărut o carte, o doamnă Schmidt, care a fost medic, dar a fost hărțuită de soțul ei. Ea nu înțelege ce se întâmplă, că e un soț absolut fantastic, frumos, talentat, etc., dar pas cu pas. Și tehnica hărțuirii foarte interesantă, asta e o temă aparte. Și ea, până la urmă, a înțeles că deja are depresie, dar pacienții care sunt hărțuiți și au depresie, medicamentele antidepresive nu ajută. Nu ajută. De obicei, dacă am întoarce fila, după ce am definit cumva aceste pericole, cum cultivăm aceste abilități? Abilități de rezistență inclusiv în fața acestor persoane. Abilități de a depista. A depista dacă, de exemplu, partenerul nostru este unul periculos. Deci și doamna asta care are deja numele Schmidt s-a căsătorit cu psihanalistul ei care a salvat-o de dezastru psihologic și deja de descompunere psihologică. Ea a scris o carte și a găsit trei criterii foarte simple când, de exemplu, o femeie care are dubii despre relația cu soțul, parcă și fericită, parcă nefericită în același timp, ea le adresează trei întrebări, eu spun treada lui Schmidt. Și dacă persoana dată, soț, femeia dată, de exemplu, spune la toate că nu, atunci este indicat ruperea relației. În pofie dacă faptul sunt copii, etc., etc. Prima întrebare este următoarea. Spuneți-vă, rog, dumneavoastră, soțul dumneavoastră vă valorizează? Ce înseamnă valorizează? Vă face complimente, vă spune că sunteți deșteaptă, frumoasă, vorbește asta la colegii lui, la prieteni. Și împărtășește cumva, da. Da, deci vorbește față de noastră și când sunt prieteni, etc. Dacă, de exemplu, persoana spune că nu, deja un minus este. A doua întrebare este, spuneți-vă, rog, sunteți sigură, sunteți protejată de soțul dumneavoastră. Și dacă ea spune că da, el parcă, dacă ne-a fost o altă bolnavă, el era prea contrapasare, nici nu a reacționat, etc. Se adună amintirii de astea și dacă și acolo e minus, la fel. Și o ultima întrebare este dacă dumneavoastră vedeți viitorul dumneavoastră fericit cu bărbatul ăsta. Și dacă a treia întrebare e minus, atunci indicația e directă. Așa consideră doamna Schmidt. Eu am făcut la vreo 100 de pacienți testul ăsta și foarte complicat. Se cere de mai adăugat câteva elemente. Nu toți narcisiștii ăștia care hărțuiesc o femeie sau psihopații care s-au ascuns și compensați, totdeauna sunt foarte agresiv. Dacă, de exemplu, persoana dată ar putea să conștientizeze lucrul ăsta, atunci sunt șanse mari de a se proteja. De a se
Da, vă rog. Domnule doctor, aveți dreptate, pentru că foarte de multe ori noi nu conștientizăm stările pe care noi le avem. Mă refer și la stările emoționale. Noi nu am fost educați ca să ne identificăm ceea ce simțim noi în raport cu oamenii cu care interacționăm. Cu partenerii de viață, cu colegii de serviciu, cu șefii, cu superiorii, etc. De aceea, într-adevăr, dacă fiecare dintre noi și-ar pune aceste întrebări într-un anumit context, și-ar da seama că nu toate lucrurile sunt roz. Bine, depinde de durata, cât durează această situație. Dacă durează o perioadă lungă de timp, vorbim de zile sau ani, evident că oamenii sunt afectați uneori destul de profund. Și cred că depinde și de curajul potențialei victime de a-și adresa aceste întrebări. Păi da. Domnul Ciobanu, dacă revenim la populația noastră, care ar fi de fapt acele situații, care ar fi acele metode prin care ei încearcă să lupte cu stresul? Da, noi facem sute de studii și avem unele cifre despre comportamentul populației și noi știm că sportul bine luptă cu stresul, chiar la nivel chimic. Noi avem în jur de 30% din moldoveni care practică sport, adică noi nu suntem cea mai sportivă nație. În același timp, știți cum se spune, că noi nu putem controla factorii externi, noi putem controla cum ne reacționăm la factorii externi. E vorba și de disciplină și emoțională, și inteligența emoțională legată de cum noi luptăm cu stresul, pe lângă, mă rog, inteligența emoțională, care de un deceniu probabil a devenit populară și lumea cât de cât știe. E vorba și de o disciplină pur a zilei de lucru, pentru că se spune că este mai bine să-ți planifici ziua de cu seara, că atunci când te trezești, deja te apuci de imediat de lucru, pentru că planning-ul, planificarea zilei consumă creierul destul de tare și asta este o abilitate care creierele nu s-au, preiau ștafeta de la domnul doctor, dar din ceea ce am citit, creierul nu este obișnuit să dea prioritate, să-ți facă multisarcini. Și de aia acest lucru consumă mult. O idee care am vrut să spun în continuare a celor spuse este că dacă luăm angajații, nu este lucru angajaților, nu tocmai tot timpul, este lucru angajaților să oprească atunci când e vorba de mult lucru, pentru că un angajat nou când vine la job, el are un task, el vrea să impresioneze, vrea să crească în carieră și uneori angajații trebuie să opriți și deseori asta este rolul managerului, să vadă talentele în echipa sa și să vadă persoanele care nu se opresc, pentru că noi avem termenul ăsta de high performer, ăștia sunt angajați care fac de 4 ori mai mult ca alții și pe ei nimeni nu-i oprește. Din motivul ăsta e un manager bun, își recunoaște talentele și poate opri la timp, poate spune că mâine tot este zi, e suficient. Pot valorifica cumva acest potențial? Da, și din ceea ce noi observăm, factorul de stres din mai mulți sondaje care le avem e legat de colegii, ține mult de colegii de serviciu, pentru că proiectele vin și se duc, dar colegii de serviciu și relațiile cu ei sunt constante și dacă ai un coleg sau un șef sau, mă rog, poți fi și un coleg care nu neapărat ești într-un departament, dar care îți strică fiecare zi, automat în fiecare zi ai un factor de stres care și asta te preocupă și creează antecedente. Păi s-a determinat că nu atât sarcinile de lucru sunt complicate, cât mai mult influențează asupra stării emoționale și asupra stresului pe care îl avem, anume atitudinea și interacțiunea cu colegii și cu superiorii. Pentru că omul poate face față sarcinilor de lucru, mai puțin oamenilor. Și situațiilor și emoționale. Situațiilor emoționale. Din ceea ce a menționat domnul Ciobanu, reiese că un om care practică sport este inteligent emoțional și încearcă să-și planifice ziua încă de cu seară, are mai multe șanse de reușită să nu cadă pradă victimilor unor situații stresante. Și o persoană, dacă îmi permiteți, da, care și vine și administrează planurile, pentru că sunt și cărți despre cum să fii mai eficient, cum să-ți aranjezi gândurile în cap. Este un model concret, chiar te ajută să structurezi gândurile atât în cap, cât și pe hârtie, așa că materializeze și în nu realitate. Ai prea mult în cap. În general, în minte noi putem ține mai mult de 10 idei să le ții
ții minte, e foarte greu. Și lucrul ăsta, când noi am făcut și studii cu angajați de birou care, pe care am întrebat câți dintre ei își scriu, își planifică ziua în agenda și mai mult de jumătate nu o fac în agenda. Spun că eu tot țin minte în cap. Cum poți ții minte mai mult de 5-7 task-uri? Tu practic pierzi toată ziua amintindu-ți mereu să nu uita asta, să nu uita a doua, să nu uita a treia, nu te poți focusa la lucru, nu reușești să faci ceea ce ai planificat deja și asta este un cerc vicios, mai ales că acum avem o tonă de platforme online care îți permit să gestionezi lucru în echipă și să fie mai eficient. Noi ne-am întrebat ce îi stresează cel mai mult pe concetățenii noștri și cum aceștia încearcă să iasă din acest cerc vicios despre care a menționat și domnul Ciobanu. Răspunsurile vă invităm să le aflăm împreună. Lipsa banilor, societatea noastră este cea mai mare și respectiv consecințele lipsei banilor, astea sunt. Mai sunt în diferite familii și stresuri ca neînțelegerile între părți, parteneri. Câteodată se încep de la niște mărunțișuri care n-au niciun sens, niciun înțeles. De multe ori de la problemele care apar în familie. Care sunt factorii de stres de obicei pentru un tânăr? Examenele, învățătura, relațiile, așteptările la anumite persoane, insuccesul în anumite aspecte, în anumite situații, în anumite chestii care sunt importante pentru tine și te așteptai la un succes, dar ai avut un insucces. Mai mult așa mă stare, mai liniștit, mai adică nu mă stresez. După cum cunosc, în primul rând, nu știu, apar diferite boli diferite, adică cu stomacul, știu că apar probleme. Cei din prejur, din cauza stresului, tot suferă dacă tu ești stresat. Cam așa. Stresat e foarte enervat, în primul rând, și această deznădejde, disperare, el încearcă să-și o reverse asupra mediului înconjur sau asupra oamenilor din jur. Îi enervează în același timp pe ei. Un om cald, din potrivă, încearcă să glumească, încearcă să spună niște lucruri interesante. Să te abazi de la tema care te stresează, luându-te cu altceva, cu altă grijă, de exemplu, sau cu o activitate, sport, în primul rând, sau cititul ajută foarte mult. Mereu mă țin de aceea că totul începe de la familie. Dar echilibrul depinde de interiorul lor, cât de bine își pot stăpâni emoțiile, fiindcă noi toți avem în noi emoții și pozitive și negative. Sportul, prietenii, persoanele apropiate, cam asta. Lucrul posibil. Cred că să citească ceva interesant. Cărțile e foarte bună metodă de a scoate stresul. Nu știu, să plece undeva, adică din oraș, să plece undeva la odihnă, să mai odihnească. Cam așa. Cei mai buni psihologi sunt prietenii. Iar la psiholog e o problemă, în port s-ar duce, dar asta în primul rând totul depinde de tine. Nu să interzice, poftim, plecați, normal, luați consultații, sunt recomandări, este internet, sunt cărți, dar ca tare cea mai bună psihologie sunt prietenii, bunele tale cunoștințe. S-a menționat că totul depinde de tine, că cei mai buni psihologi sunt prietenii, oamenii apropiați. Să fie așa, doamna Crepincea, cum de fapt noi putem să devenim manageri naturale ai stresului? Evident că noi suntem protagoniștii unui management eficient al stresului, dar asta nu exclude și vizita unui psiholog, pentru că atunci când mergem la psiholog, până la urmă ajungem tot noi să fim cei care ne gestionăm într-un fel sau altul acțiunile, ca să nu fim stresați. În ceea ce privește, iată, mai există în societate acea reticență față de psihologi și lucrul acesta cred că este un pic așa dubios, pentru că până la urmă nimeni nu are nicio, să zic așa, nu are este în beneficiul lui și nu invers, ca să meargă să afle și alte păreri cum este bine să-și gestioneze viața și activitățile astfel încât să nu fie stresat. Ce vreau eu să zic în completare la ceea ce a spus colegul meu este că
Într-adevăr, oamenii au o posibilitate simplă de a scăpa de stres atunci când își planifică și își gestionează corect timpul. Pentru că am cunoscut oameni care aleargă ziua întreagă, de dimineață până seară, în diferite locații, sunt stresați că întârzi într-un loc sau altul, iar lucrul acesta, desigur, că influențează asupra sănătății. Am citit undeva într-un studiu că oamenii care sunt stresați și iată tot timpul sunt în alertă, de fapt sunt oameni optimiști. De ce optimiști? Pentru că vor într-o perioadă scurtă de timp să realizeze cât mai multe activități. O fi așa sau nu, nu știu, dar nu este bine pe durată lungă de timp. Domnul Moldovanu, despre această reticență de a merge la un psiholog este împărtășită și în cazul neurologilor. Când omul conștientizează că trebuie să apeleze la un alt gen de asistență medicală? Bine, deci totul depinde de problemă. Noi avem o șansă, în ce sens, că persoane care au, de exemplu, migrene, cefalee, durerea este un factor care duce la medic și în centrul nostru, unde, de fapt, este cercetarea atât neurologică cât și psihologică, lucrul este foarte, foarte necesar. La aproximativ 80% din migrene cronice, migrena cronică este atunci când pacientul are durere de cap 15 zile pe lună, cu durere sau 20 sau 25 sau 30, mai mult de 15 zile. Vă spuneam că este o asociație foarte puternică între durerea și stresul, adică tulburările afective. Tulburările afective cele mai pronunțate, sigur, este anxietatea. Deci, dumneavoastră ați menționat despre inteligența emoțională, într-adevăr, asta e o revoluție acum, nu numai în psihologie, în pedagogică, etc., dar și în neurologie. De ce? Pentru că inteligența emoțională este un concept nou, absolut nou, și se definește inteligența emoțională, capacitatea de a-ți cunoaște, identifica propriile emoții, ce nu-i simplu, și altora, capacitatea de a putea să schimbi emoțiile respective, de a le controla, o problemă foarte mare. Eu cred că la 80% din populație nu își pot controla emoțiile. Eu nu vorbesc de agresivitate în public, pur și simplu are emoții și nu poate modifica. Noi am făcut cercetări în planul ăsta, o studentă foarte talentată, m-am luat pacienți cu vreo 50 de pacienți cu migrene și testele despre controlul emoțional. Și cei care au avut durere mai mare au avut un control foarte prost. Deci lucrul ăsta acum este fundamental de a face un fel de licbez, știți cum era la ruși, deci de a face studii, lecturi și o psihoterapie care s-ar axa pe emoții. Mai mult decât atât. Acum, în secolul nostru s-a constatat un lucru foarte, cum să spun, neplăcut din punct de vedere medical, fiindcă emoțiile și afectivitatea crește tot mai tare și mai tare și mai tare. Deci lumea devine mai afectivă, mai emoțională, etc. Dacă dumneavoastră vreți să aveți undeva succes, trebuie ceva să povestiți o istorie foarte emoțională, atunci o să uite lumea. Așa nu o să aveți succes, nu o să atrageți atenție. Deci momentul ăsta e important, pentru că tulburările de reglare emoțională sunt foarte frecvente, enorm de frecvente. Și asta e una din posibilitățile de a trata, pentru că chiar în cadrul hărțuirii, să spunem, da? Victimele sunt femei și bărbați, dar bărbații nu prea recunosc lucrul ăsta, statistica nu e exactă, cu femeile e tot clar. Sunt persoane care, practic, nu își analizează propriile emoții, fiindcă sunt emoții de complexe de inferioritate, etc., etc., care sunt neplăcute să le analizeze. Dar, în fond, dacă ar avea un pic de studiu, ce e asta, inteligența emoțională și controlul emoțional, și-ar da foarte bine seama că domină emoțiile de negative, care sunt discreditarea persoanei, de depresie, anxietate, etc., etc., și când și-ar pune întrebare, ar vedea că aici este ceva o neregulă în relațiile cu partenerul ei, care e foarte hărțuit. Sau sentimentul de vină. Vina asta e primul sentiment care absolut, este. Că ea e vinovată, păi asta e măestria unui hărțuitor perfect. Ca să permanent să inoculeze sentiment de vină. Asta e. Sau, de exemplu, complimente, cum să vă spun eu așa, ambigue. Care nu de exemplu, poți tu ai ochii, poți să ai o pacientă și spune așa, tu ai ochii așa de frumos, păcat că la tine e fundul cam mare, cam zilea noastră.
Și femeia era pe de-o parte plăcere cu ochii, dar pe altă parte și cu cițișor, cu cițișor, dar a venit la mine oferită. Eu pot să vă spun, de exemplu, după 10 ani, după absolvirea universității, ca de obicei se întâlnesc toți colegii. La noi erau vreo 600 de persoane. Ei, cele mai frumoase fete noi știm care erau acolo și am rămas foarte șocat că vreo două fete, două colegii de-a noastre, și-a pierdut complet frumusețea. Eu m-am apropiat, chiar am fost curios, delicat, am spus, sunt probleme și ceva. Zic, da, sunt, dar bine, sunt probleme în familie. Și am, bine a fost la mine și atunci am înțeles. Și am făcut niște teste, i-a făcut, soțul n-a vrut să facă, evident. Și practic era evident. Atunci nu a apărut cartelul Herigoie, nu era atât de clar cu cărțurile astea, dar era clar, atunci foarte clar că avea un soț extrem, unul era un bărbat foarte frumos, avea succes la femeie, etc., dar era cu umor, dar umorul cealaltă, toți râdeau, dar era foarte, foarte agresiv. Cum, de fapt, putem decultiva anumite abilități de rezistență în fața acestor situații? Doar conștientizarea. Nu este posibil să ai o protecție dacă nu înțelegi lucrurile. De exemplu, situațiile cele mai frecvente este atunci când chiar doamna Herigoaie îmi scrie că vine soțul pe câteva minute să vorbească cu soția și ea s-a ascuns după o perdea de acolo, fiindcă soțul nu-i plăcea să întâlnească cu prietenii, că de obicei izolează. Și el a vorbit cu dânsa și după ce a plecat, soțul zice, tu știi că el cu tine cum vorbește? Ca o roabă. Ei nici nu conștientiza. Câțiva ani la rând nu conștientiza. Poftim! Ar fi trebuit ca cineva permanent să deschidă ochii. Da, deci în caz, bine, soțul era foarte talentat, eu izolat de toate prietenile și el o distrugea cu părere de rău, pervers și aștia narcisici, iau, asta e ca un drog pentru dânsă. Ca un drog, ei nu pot, au o plăcere enormă când vede cum îl topește pe cealalt, îl distruge, etc. Dacă tot vorbim despre acest subiect, de fapt, chiar și psihopații și narcisicii au o plăcere în a distruge anume personalități puternice, puternice și nu slabe. Deci este o chestiune. Pentru că e un alt nivel de rezistență. Este, absolut. Domnul Ciobanu, dacă vorbim despre țările europene, cum acolo se încearcă să se lupte cu asemenea fenomene psihosociale? Nu știu dacă îți pot spune o concluzie pentru fiecare țară în parte, dar sunt multe publicații sau chiar modele de management, pentru că noi venim din business, pot spune că sunt unele companii care mai deschisate sau mai deschise la minte, care aplică metode, nu știu cum să le numesc, mai noi sau corecte mai de management, pentru că pentru orice companie contează să aibă o echipă de oameni motivați, fericiți, împliniți, și, pentru că asta duce la eficiență maximă și cultura asta post-sovietică, unde șeful este agresiv, ea nu mai este relevantă, din motiv că unul din factorii de stres la angajații secolului nostru este că nu-și pot controla mediul de lucru, frica de pedeapsă, și cum poți cere inițiativă de la un angajat dacă tu o pedepsești atunci când îl greșești. Din motivul ăsta, asta inhibă orice tip de inițiativă, orice tip de asumare de responsabilitate, ceea ce este în detrimentul unei companii. Și nu este eficient în timp îndelungat. Pentru că stresul este un pericol pentru toate societățile, vrem să aflăm cum medicii de peste Prut, cum specialiștii în psihologie de peste Prut luptă cu această stare perfidă. Discutăm prin telefon cu psihologul Cătălina Popoviciu. Bună seara! Bună seara! Doamna Popoviciu, vă rugăm să ne spuneți, societatea din România cât de afectată este de stres? Din păcate, și societatea din România este foarte afectată de stres. Chiar s-a făcut un studiu asupra angajaților din corporații și se pare că stresul este responsabil în proporție de 90% de bolile fizice ale angajaților, ceea ce reprezintă o problemă destul de majoră în România. Oamenii sunt tot timpul pe fugă, oamenii au mereu ceva de rezolvat, totul se întâmplă cu o rapiditate extrem de crescută, mai ales în orașele dezvoltate. Și cumva oamenii se simt presați, iar într-un final simt că nu mai au strategiile necesare de coping pentru a face față. Și simplu fapt că suntem mereu în adaptare la nevoile societății ne face să fim tot mai stresați. Care sunt formele de stres cel mai des întâlnite? Câte am observat și din studiile din literatura de specialitate, stresul de supra-solicitare este cel mai des întâlnit.
stresul de supra-solicitare se referă în principiu la burnout. Atunci când muncești până ajungi într-un punct în care efectiv nu poți să mai faci față, nu poți să menții un echilibru între viața de familie, viața profesională. Apoi, o stare tipică de stres cu care ne confruntăm este stresul situațional. În momentul în care oamenii se lovesc de o situație neașteptată, simt că nu au resursele necesare sau soluțiile pentru a o rezolva. Spre exemplu, înainte de o ședință importantă, înainte de un deadline important sau înainte de un examen. Și aici este foarte interesant că este combinată acțiunea unor stresori, cum ar fi teamă de eșec, supra-solicitare dinaintea deadline-ului sau dinaintea sarcinii importante, precum și evaluarea consecințelor ulterioare și face ca stresul să devină mult mai pregnant. Pentru că stresul este numită și boala secolului 21, cât de practicată este în România cultura de a merge la un specialist, la un terapeut, la un psiholog? Aici, din păcate, în România încă este stigmatizată psihoterapia. În momentul de față, oamenii încă se simt cumva intimidați când aud de psiholog, de psihoterapie, de probleme emoționale și de tot ce ține de mental health. Iar acest lucru se întâmplă în principiu din cauza preconcepțiilor și miturilor urbane care s-au răspândit în societate de-a lungul timpului și din cauza faptului că oamenii încă nu se simt informați și nu știu exact care este treaba cu psihologul, ce face el, cu ce ne poate ajuta. Eu cred că e foarte important să abordăm subiecte ce țin de mental health și pentru că așa reușim să tragem atenția în direcția conștientizării și în direcția prevenției. Iar eu de multe ori spun că este important că oamenii să înțeleagă că a merge la psiholog atunci când simt că ești epuizat ar trebui să fie la fel de important ca mersul la medic atunci când, nu știu, ne doare ceva și avem probleme fizice. Ce presupune de fapt un management eficient împotriva stresului? Management eficient împotriva stresului, în primul rând, cred că ar trebui să fie personalizat pe nevoia omului. Trebuie să conțină anumite tehnici, programe personalizate, care să-l ajute pe om să-și minimizeze cumva efectele stresorilor. Și aici cred că ar trebui să fie o combinație între exerciții de relaxare, meditație, yoga, trebuie să existe o dietă echilibrată, trebuie să învățăm clientul cum să își echilibreze cumva viața personală cu viața profesională. De asemenea, ar trebui să conțină, din punctul meu de vedere, niște tehnici de time management, cum să știe să-și programeze activitățile și sarcinile în așa fel încât să aibă și timp într-o zi pentru relaxare, care este foarte importantă în combaterea stresului. Doamna Popoviciu, vă mulțumim frumos pentru această intervenție, pentru disponibilitatea de a ne oferi acest interviu. O seară frumoasă vă dorim în continuare. Domnul Moldovanu, revin la dumneavoastră cu întrebarea. De fapt, s-a discutat de foarte multe ori, s-a menționat că stresul este și unul dintre factorii care duce la un alt fenomen, cel de întinerire a bolilor. Este confirmat cumva de comunitatea academică acest lucru? Se pare că da. Se pare că da, fiindcă eu menționam mai devreme că acum stările emoționale sunt cu mult mai frecvente decât anterior. Îmi pare straniu. Parcă lumea trebuie să fie rațională, dar de fapt... Este mult mai emotivă. Mai emotivă. Deci eu am adus aici o machetă de creier, nu știu dacă se vede. Da. Deci de obicei toată informația care pătrund din creier, ea vine în primul rând în zona asta unicoal, sistemul limbic. Deci creierul emoțional. Creierul emoțional. E ca asta. Deci primele apar emoțiile, percepere legată cu aspectul emoțional. După aceea sunt căi în corticul prefrontal și atunci se instalează o legătură, o conexiune între ambele structuri. Eu simplific foarte tare, dar cam așa e. Și în funcție cum depinde de complexitatea, eficiența, amploarea acestei relații, emoții-rațiune. Emoții, deci subconștient, conștient, creier, sistemul limbic. Deci lucrurile astea sunt foarte importante. Și acum sunt cercetări care pot cu exactitate să determine, mai ales că sunt metode de rezonanță magnetică funcțională, se vede foarte bine cum funcționează creierul și lucrul ăsta poate fi făcut vizibil. De exemplu, o persoană care are tulburări emoționale sau nu are o funcționalitate normală, inteligență joasă, am spune așa, emoțională, are un alt pattern de relații decât unul foarte, o persoană care are o conștiință foarte bine de toate emoțiile sale. Și a doilea moment, noi practicăm un test care a devenit acum celebru, noi l-am adaptat timp de un an, PID, vă spunem, tulburările de personalitate, testul tulburărilor de personalitate. Deci vă arăt aici un desen, lucrul este foarte simplu, deci sunt 220 de întrebări, persoana completează, după aceea este un program special,
se introduce în computer și în funcție cum a răspuns la întrebări sunt scoase în evidență 25 trăsături de personalitate, toate negative dacă au un punctaj înalt și pozitive dacă au un punctaj jos. Aici, dacă vedeți, este o linie, e că linia asta protocolie, deci scrie normal, de la 0 până la 1. Deci, dacă toate trăsăturile astea sunt în limitele astea, omul e absolut sănătos, omul e normal, nu are probleme, nu are probleme de personalitate. Dacă, de exemplu, persoana dată are deja mai multe niveluri ridicat, dumneavoastră vedeți deja diferite nivele SD aici și la altă, cazul excepțional, când aproape toate trăsăturile de personalitate sunt după 2 și 3, deci o tulburare. Dacă aici după e normă, aici e accentuare personală, aici e tulburare de personalitate. Deci sunt câteva tulburări de personalitate și accentuare de personalitate fundamentale. Prima este comportamentul antisocial sau psihopată sau sociopată. A doilea, componentul de evitare, când persoanele nu se implică în viața socială, din cauza asta se automarginalizează, după ce suferă foarte mult. Este borderline, deci tulburare limitrofă. Deci cea mai frecventă situație în epoca modernă, după statistica americană, aproximativ 30% din populație au tulburări borderline. Asta e o temă aparte, foarte interesantă, după aceea este narcisismul și după aceea comportamentul obsesiv-compulsiv și schizotipal. Schizotipal asta e un comportament care, într-o parte, pare că el e bolnav psihic, dar de fapt el nu e bolnav psihic, și isteria. Și isteria. Isteria. Deci, sunt, practic, niște teste care ne ajută să ne cunoaștem și, în caz de necesitate, să intervenim acolo unde este nevoie. Deci, colega a spus de tratamentul personalizat. Asta presupune un tratament personalizat. Am determinat tulburarea care o aveți și lucrăm direct în direcția asta. Și acolo se intervine. Pentru că suntem la finalul acestei emisiuni, în concluzie, v-aș ruga câte o recomandare către cei care ne ascultă cum să fie mai puternici și să-și dezvolte abilități de rezistență asupra stresului. Domnul Cioban. Eu aș recomanda atât angajaților cât și managerilor să studieze sistemele moderne de management care creează echipe eficiente, sincere, care nu se tem să-și admită erorile sau fricile, pentru a-și stabili targeturi reale care pot fi atinse, decât targeturi romantice, cumva greu de atins și după aia încă și tot cu ceartă sau cu... Și eșec și mai mare. Da. Mulțumim, doamna Gribincea. Eu o să mă refer doar la comunicarea asertivă, pentru că ea ar fi un remediu foarte miraculos și în viața de familie și în activitatea profesională. Noi trebuie să știm să ne recunoaștem emoțiile și să știm să le gestionăm. De asemenea, cred că un remediu eficient contra stresului ar fi să putem spune nu atunci când nu putem face ceva și să nu ne ducem pe noi într-o limită sau într-o extremă atunci când nu toate lucrurile pe care le-am preconizat putem să le realizăm. Da. Domnul Moldovan? Deci, eu aș spune că celebrul aforism cunoaște pe sine însuți este radical în cazul inteligenței emoționale. Este absolut necesar de a face o testare pentru a vedea care este nivelul dumneavoastră de inteligență emoțională, ceea ce presupune și posibilitatea controlului propriilor emoții, a altora, utilizarea emoțiilor, reglarea emoțiilor proprii și a celorlalte. Și un lucru foarte interesant, sigur că este lectura cărților psihologice. De exemplu, eu pot să dau doar două titluri, cunoscute în toată lumea. Primul titlu este cartea Te urăsc, nu mă părăsi, special pentru persoane care au tulburări de personalitate, dar pentru cele care au doar accentuare de posibilitate. Și a doua? Și a doua este Arta subtilă a nepăsării. Ce frumos! În limba rusă sună mai picant. Tonca e scus pe figismă. Dar în engleză cu totul picant, acolo e scund fac. Deci nu contează titlul, contează esența o carte absolut admirabilă. Stimați invitați, mulțumesc mult pentru prezența în această emisiune și pentru discuția interactivă pe care am avut-o. Doamnelor, domnilor, atât pentru astăzi. Ne auzim mâine la aceeași oră. La revedere!